Ok, acesta este contul de Brawl. Uitați, așa, uitați aici ID-ul. Ok, haideți să vă arăt aici Brawl. Deci este foarte mare noroc. După cum știți, au avut fiecare cu 5 staduri cu legendare. L-am primit și m-am bucurat enorm. Am mai primit-o pe Lily, tot foarte bună. Și așa, dacă vreți, puteți să intrați în acest club PS Spana. Nu sunt foarte mulți din Spania, dar tot e un club fain. Are 67.000 de trofei. Ok, dacă vreți adăugați-mă la Friends, la Brawl Pass, iau aici al 5-lea, acum mai trebuie puțin. De aici dacă o fi să luăm ăsta, eventul meu preferat, e ăsta, Wipeout 5v5. Vreau să mă joc un meci cu... să vedem... Cu ce? Cu Edgar. Păi, că până la urmă știu și eu să joc decât... Acum să vedeți cum joc cu Edgar. Să nu-mi ziceți acum prin comentarii că de ce n-am mai mulți brawler la atât de cât multe trofee, pentru că și vă dau și răspuns, pentru că mă joc de câteva zile. Deci suntem în echipă cu MZ, Max, Nani, aoleu, poate mor aici. După mine, la Wipeout, parcă Poco e mai bun, pentru că poți dai viață la mulți playeri. Mă. Ba, nu prea pot să mă duc lângă... Aoleu. Mă fac de rușine. Bă, frate, n-ai cum. Gata, în sfârșit am și ultimata. Gata, revenge. Hai că revenge dacă e. Și vă dați acolo, vă rog, un like și un subscribe. Noapte bună, Max. Noapte bună, eu mai bine zis. Aoleu. Pe solo parcă Spike e mai ăsta, nu Spike, că nu l-am pe Spike, Edgar. Pentru că poți să duci mai aproape de ei. Aici ăștia poți dau de... Ce să mai zic? Nimic. Nu. No way. Bine. N-am ce să mai zic. Mă enervez, sar în aer, sar în cap. Așa că cam atâta cu acest videoclip. Vă rog frumos, dacă aveți prieteni, ziceți-le și lor să mă urmărească. Hai!